Salutare! Ce faceți? Eu am Kiki. Facem să duc protii. Lasă-mă! O mapă de parcurs sau o mapă non steps. Nu mai știu. Știu că dacă ne să un băt. Ia. Play on survival set difficulty tot. Să ne punem pe hard? Băi, cred că trebuie să ne mor și... Nu break blocks accepted spawner. Deci dacă mă spawner, știi să-mi le spargem. Bă, eu cred că trebuie să spargem ca să putem să trecem. Dar zice că nu trebuie. Da. Red. Voi doi sunteți niște exploratori care ați plecat în templu pentru un mister. Așa că a fost făcut un pact într-o zi, dar prostii de-astea. Zice să nu-și spargem blocuri, bă. Păi nu mă merge. Hai să ne luăm mâncare, vrei? Știu mâncare. Am uitat să iau. Hai să ne pun casca. E căciula. Bă, dar trebuie să ne vadă full, da? Și tu crezi? Pune-mă, nu. Nu pot. Ia ce pe aici. Ne băgem cu zombie. Asta. Eu nu o să dau lag. Nu bag cu 2. 3. Păi eu nu pot să te m-am omorât. Și pe mine. Eu nu fug. Mă omorât-ea. Ai, bă, nu mă ajut. Bă, eu dau pe pis. Da. Stai că zic că... Ce e asta, bă? După ce sparg eu somnul. Bă, a zis că n-avem voie. Bă, uite, mi-am... Păi da, dar altfel nu știu cum putem să scăpăm de ăsta. Păi, dă-i foc. Am spart. Ducem pe... Cu ce spargi tu, bă? Uite focul. Bă, fac parcurs pe lag eu. Ai, bă. Am lag și fac parcurs. Știi, Kiki? Uite, bă, și tu, bă. Dacă ar fi fost aici mobi, ia de pe hartă să vedem dacă se spawnează. Ba da, se spawnează pentru că e acolo spawner. Am văzut când am căzut. Eu nu pot fac parcurs, voi pune pauză pe filmare dacă pot să trec. Bă, lumea, am întors. Am terminat și parcurul. Eu nu l-am terminat. Da, fiindcă ești gay. Săritura aia nu pot eu să trec. Vom face episodul de... Câte minute l-am face. Mi-a zis cineva că eu am arătat o mapă la fel și zice că durează o jumătate de oră și mai era și profesionist. Extrem de profesionist în mapă. N-a căzut niciodată la parcursul asta. Și zice că lui a luat jumătate de oră. Dar noi o să facem un episod de 10 minute. Hai, te aștept sau de mai Parcă a departe. zis că era și ușoară. Așa a zis, doar că pe Minecraft ăsta pe tabletă, chiar dacă e 10 sau de 6, tot nu există. Yay, checkpoint! Ai, bă, nu poți să parcurs. E greu. Eu am plecat. Eu nu te mai aștept. Bă, eu cred că e chei. E chei? Nici nu. Domaze, labirint. Ascult. De labirint. Bă, unde ești? Că am trecut și eu. Eu sunt la labirint. Unde crezi că sunt? Nu știu pe unde mă duc. Bă, ai spart cumva ceva? Da, să spar singur. Ai găsit? Nu, dar știu că... Stați. Bă, nu mai sparge. Nu vreau să... Eu am găsit. Mai e labirint. Bă, e greu. Mai rău te îndepărtezi, bă. Ce mai rău mă depărtez că mai rău te găsit. Ia uite, bă, nu vreau să... Doamne, și pe aici mai e. Ai, bă. E urât. Da, pe normal. Bă, e urât la bine. Nu. Dacă aveam și restul, eram fericit.
Eu am găsit fraiere. Oh, fraiere. Ia ce pe aici cu ușa asta, bă? Mai e încă o ușă. Bă, nu știu. Ești gay. Ce fac? Bă, da, să sparge biblioteci, bă, ce? E ce aici, bă? Ce? Oh, bă, Și nu. mai acolo. Nu? Bă, așa am făcut pentru doi. Da, asta. Ai, bă. Ce, mă? Acum. Găsim ce. Bă, nu, zombie. Zombie. Eu nu pot să-i bat. Nu. Și pe mine. Da, 7 minute pot să filmez. Îmi scrie la Mas From Steps. Mie, eu nu pot să mai filmez mai mult oameni buni, deci... Am trecut acest episod să fac și partea a doua. Asta rău că mai atacă ăștia.